Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Mulțumesc tuturor pentru aprecierea pe care o aveți față de mine și față de acest canal de YouTube, iar pentru cei care doriți etalări în zațul de cafea, le găsiți pe canalul de YouTube Citire în zațul de cafea, așa se numește canalul de YouTube, iar pentru cei care doriți etalări private cu mine, aveți în descrierea videoclipului sau în primul comentariu numărul de telefon la care mă puteți contacta. După cum puteți observa, avem două variante, varianta numărul 1, carioca albastră și varianta numărul 2, carioca cu capac roz. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Sper că v-ați hotărât, iar eu voi începe, bineînțeles, cu prima variantă. Haideți să vedem ce vor să ne spună cărțile de această dată pentru voi, pentru cei de la prima variantă. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile pentru voi. Aici poate să fie vorba, în primul rând, de zodii de apă, zodii de pământ, care predomină foarte mult, dar avem, să știți, și câteva zodii de foc și chiar de aer. Într-adevăr, nu foarte multe, dar asta nu înseamnă că nu sunt. Da? Poate să fie zodia pentru unii dintre voi sau ascendent, planetă, da? Bun, important să țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor și se poate întâmpla să nu se potrivească zodia, dar să se potrivească descrierea etalării. În primul rând aici vreau să vă spun că văd că în trecutul vostru ați pierdut o anumită sumă de bani. Probabil ați dat-o unei persoane, probabil ați investit în ceva care nu era în interesul vostru, dar investiția respectivă se poate întâmpla să fi el fost la sfatul acestei persoane. Deci, ca și cum, practic, tot din cauza persoanei respective ați pierdut acea sumă de bani. În mod, poate nu în mod direct, dar cumva ați fost sfătuit nu tocmai bine pentru a investi. Într-adevăr, investiția la început, când a apărut o investiție bună, sau poate că persoana respectivă v-a cerut bani împrumut, dar ce să vezi, a uitat să vi mai dea și înapoi. Voi ați avut o încredere destul de mare în persoana respectivă, cumva vedeați posibilitatea unui viitor împreună, acea persoană v-a făcut să considerați în momentul respectiv că a dat norocul peste voi. Dar ce să vezi că acel noroc nu a fost chiar așa cum v-a făcut această persoană să credeți. Într-adevăr, înainte poate să dați banii respectivi, ați oscilat destul de mult, dacă să-i dați, dacă să nu-i dați, dacă să faceți pasul, dacă să nu faceți pasul, dar parcă până la urmă a reușit să vă convingă. Într-adevăr, v-ați dat seama pe parcurs că persoana respectivă este o persoană destul de egoistă, o persoană care tot ce face, face în interes propriu. Până la urmă, cred că ați reușit să vă debarasați de persoana respectivă. Cumva, în acest moment, într-adevăr, încă mai aveți anumite resentimente, anumite gânduri negative față de persoana respectivă și parcă v-a făcut să vă simțiți destul de blocată în a avea încredere în alte persoane, dar în același timp vă simțiți destul de eliberată și aveți o bucurie aparte, mai ales pentru faptul că ați reușit să vă eliberați de persoana respectivă și nu doar că să vă eliberați, să scăpați de persoana respectivă, dar pur și simplu să vă și detașați din punct de vedere emoțional
de persoana respectivă. E ca și cum acum, când poate încă mai auziți de ce face persoana respectivă, parcă spuneți, bine că am scăpat, Doamne, mulțumesc că am scăpat de această persoană, că nu era persoana potrivită pentru mine. În viitor, văd că, într-adevăr, revine la voi o anumită persoană din trecutul vostru, o anumită persoană care ați avut o iubire aparte față de persoana respectivă, ați avut sentimente aparte față de persoana respectivă. Asta nu înseamnă că revine la voi neapărat persoana care v-a luat banii respectiv, poate să fie vorba și de persoana asta, dar poate să fie vorba și de o altă persoană. Este vorba, din punctul meu de vedere, de o persoană pe care ați cunoscut-o în copilărie sau poate chiar în tinerețe. Acum, nu neapărat că revine persoana aia din punct de vedere amoros, dar cel puțin din punct de vedere prietenesc. Acum, dacă de la prietenie se trece la mai mult, asta depinde doar de fiecare dintre voi. Dar ideea este că acea persoană vă dă acea încredere în voi pe care ați avut-o în copilărie sau în tinerețe, așa cum am spus, este acea bucurie, acea nostalgie și cumva retrăiți anumite momente pe care le-ați trăit în copilărie sau în tinerețe. Și din punctul ăsta de vedere vă simțiți destul de bine. Aceste lucruri să știți că se întâmplă în zilele următoare sau chiar în maxim 4-5 săptămâni, nu cred că mai mult de atât. Într-adevăr, aici un singur lucru vreau să-l specific, faptul că cumva pe voi, faptul că această persoană revine la voi, vă sperie puțin și este posibil chiar să aveți tendința de a spune hai să le lăsăm lucrurile așa cum sunt, hai să facem un pic de pauză din nou, da? Să vedem exact dacă mai simțim sau nu mai simțim unul pentru celălalt și așa mai departe. Din punct de vedere al gândurilor persoanei la care v-ați gândit când ați ales această variantă, nu la cea despre care am vorbit anterior, da? Când ați ales această variantă, v-ați gândit la o persoană. Ei, gândurile persoanei respective față de voi, să știți că, da, într-adevăr, persoana se gândește la voi, dar cred că oscilează destul de mult dacă să se întoarcă la voi sau nu. De ce? Pentru că e destul de conștientă că a greșit față de voi, că voi acum nu mai aveți încredere în persoana respectivă și se gândește dacă să aibă o nouă victimă sau să revină la voi. Din punctul meu de vedere, nu cred că va avea chiar atât de mult curaj să revină și nu doar că nu va avea curaj, dar nu cred că veți mai primi voi această persoană înapoi. Din punct de vedere sentimental, da, această persoană a avut o atracție fizică, în special față de voi, a avut o atracție în sens că v-a văzut pe voi destul de vulnerabile pentru a-și obține și a-și atinge țelurile, dar cam atât. Din punct de vedere al acțiunilor al acestei persoane, da, până la urmă o să vă contacteze, o să ia legătura cu voi, dar va pleca așa cum a venit. Dar, așa cum am spus, de încercat, va mai încerca, nu cred că este o situație pe care să nu mai încerce. Haideți să vedem ce vor să ne mai spună și alte cărți. Bucură-te de ceea ce ai. Reflect asupra situației. Și putere, fi puternic sau puternică. Haideți să vedem și din partea îngerilor pentru voi. Îți faci preocupări inutile în legătură cu această persoană. În următoarele săptămâni, ceea ce spuneam și puțin mai devreme în tarot, următoarele zile, următoarele săptămâni,
Și dacă ai avut o întrebare în timp ce ai ascultat această etalare, răspunsul este nu. Da? Hai să mai vedem încă o carte. Și gândește pozitiv pentru că lucrurile se pot îmbunătăți și pot fi în favoarea ta. Hai să vedem. Găsește-ți, refugiază-te în a hrăni animale, a sta pe lângă animale, da? Ceva de această natură. De ce? Pentru că acest lucru pe tine te încarcă cu foarte multă energie, pentru că ești o persoană destul de empatică și, din punctul meu de vedere, ești o persoană care cumva ești o persoană iubitoare de animale și datorită faptului că ești o persoană iubitoare de animale, automat și energia de care o ai nevoie o iei din statul. Chiar și dacă privești animale pe telefon, da? Deci vezi anumite videoclipuri cu animale sau ceva de această natură, ești o persoană pasionată de astrologie, de stele, de tarot, da? Deci pe acest domeniu, pentru tine este foarte important să faci anumite sfaturi și anumite să manifesti, da? În special când este lună plină, pentru că atunci dorințele tale se îndeplinesc. Important să fie dorințe pozitive, pentru că dacă ai dorințe negative, automat ți se pot îndeplini și acele lucruri negative și să nu înțelegi de ce. Posibil chiar atunci când este lună plină să ai anumite vise, dar sunt anumite vise de care tu nu cred că ții întotdeauna cont. Aici cred că predomină destul de mult zodia Fecioară, din punctul ăsta de vedere, da, sau cu ascendent în zodia Fecioară, sau voi aveți în preajma voastră o persoană din zodia Fecioară sau cu ascendent în zodia Fecioară, care uneori vă sfătuiește și vă spune ai grijă la, în momentul respectiv nu vă dați seama poate de ce spune asta sau considerați că a spus-o în glumă, dar mai apoi vă dați seama că de fapt lucrul respectiv se împlinește. Uneori aveți impresia că persoana respectivă v-a zis cuvântul respectiv pentru că vă vrea răul, dar nu neapărat că este așa, ci pentru că cumva are o intuiție aparte și poate chiar fără să-și dea seama spune cuvintele respective și uneori poate că voi le înțelegeți greșit. Dar este bine să vedeți exact despre ce este vorba. Bun, hai să vedem o altă carte. O altă carte care ne spune dorință de sex, da? Spune în primul rând. Nu este ceva rău acest lucru, însă un pic de atenție și la partea de sănătate, un pic de atenție la partea de rinichi, un pic de atenție chiar și la inimă. De ce? Nu este posibil ca în perioada asta, poate chiar din cauza căldurilor, din cauza vremii, pentru că este prea cald, să simțiți că nu aveți aer, să simțiți că ceva se întâmplă în corpul vostru, da? Deci un pic de atenție din acest punct de vedere. În rest, nu văd să fie ceva rău pe partea de sănătate, iar da, dacă aveți dorință de a fi cu o anumită persoană și ca aventură și ca relație și cum vreți voi, nu vă oprește absolut nimeni. Ceea ce vreau eu să specific aici este că să fiți atenți la ora 4, ziua 4, care conține cifra 4, da? Deci un pic de atenție pentru că atunci este posibil să aflați anumite informații sau să aveți anumite semne că urmează să se întâmple ceva, da? Și dacă sunteți un pic atenți, vă cam dați seama despre ce este vorba. Ce vi se mai recomandă voi aici? Să scrieți niște mulțumiri
față de divinitate, mulțumiri pe care voi le aveți. Chiar dacă ați trecut prin anumite lucruri mai puțin plăcute, până la urmă și pentru acele lucruri trebuie să mulțumiți pentru că ați învățat ceva din lucrurile respective și cumva asta vă ajută să treceți mai ușor peste toate aceste lucruri. Nu uitați că există tot felul de afirmații pe care este bine să le faceți, mai ales în perioada în care este lună plină, pentru că pe voi perioada respectivă vă avantajează foarte mult. O să fac și eu un videoclip doar cu afirmații, pentru ca voi acolo să le găsiți și să le puteți face. Cred că și este deja, dar oricum o să mai fac unul, pentru că este mai bine să fie făcut și să poată oricine să îl acceseze oricând. Bun, cam astea au fost informațiile pentru voi, cei de la prima variantă, și voi trece la varianta cu numărul 2. Să vedem și pentru cei de la varianta numărul 2 ce vor să ne spună cărțile astăzi. Bun, hai să vedem. Varianta numărul 2, Carioca cu capac roz. Hai să vedem varianta numărul 2. Aici este posibil să fie vorba inclusiv de situații de trio, dar nu neapărat. Și o să vă și explic de ce. Predomină zodiile de apă, zodiile de aer, dar avem și zodii de pământ și zodii de foc. Aici văd că voi v-ați îndrăgostit de o persoană, poate că dintr-o altă țară, poate că de o altă religie, ceva de această natură. Este posibil ca persoana respectivă să fie avut inițiala A sau să trăiască într-un oraș cu inițiala A sau chiar inițiala L, dar nu neapărat, pot fi și alte inițiale. Pentru o parte dintre voi, aici a fost vorba clar de distanță, de kilometri, care au fost foarte mulți, dar e posibil ca unul dintre voi să fi fost născut în luna februarie, dar nu neapărat februarie spre martie, adică spre sfârșitul lui februarie, aș mai putea, sau chiar începutul lui martie. Nu știu de ce am de ce simt asta, dar bineînțeles că pot fi și alte luni, poate atunci în februarie sau martie v-ați cunoscut, da? Poate să fie și o astfel de legătură. Țineți cont că este o etalare generală și nu vi se poate potrivi tuturor. Pe lângă asta, persoana respectivă, în momentul în care ați cunoscut-o, a apărut o persoană destul de copilăroasă, destul de jovială, dar care cumva vă promitea că își asumă anumite responsabilități, că își dorește familie și așa mai departe, însă ce să vezi, v-a dezamăgit. De ce v-a dezamăgit? Pentru că această persoană are deja o familie, a avut deja o familie în momentul în care v-a cunoscut pe voi, doar că a omis să spună și acest lucru. Bineînțeles că acest lucru, în momentul în care voi ați aflat, v-a dezamăgit foarte mult. Unii sau unele dintre voi ați aflat de acest lucru în timpul relației, dar alții sau altele ați aflat
abia după. Dar asta nu înseamnă că dacă ați aflat după, v-a dezamăgit mai puțin. Nu, v-a dezamăgit la fel de mult. Bineînțeles că v-ați dat seama că există foarte multe piedici între voi, chiar și acum, dacă această persoană ar veni la voi, sunteți destul de conștientă că există foarte multe piedici între voi, că familia acestei persoane clar s-ar opune să fiți împreună și așa mai departe. Chiar dacă este căsătorit, chiar dacă nu este căsătorită această persoană, nu are importanță acest lucru. Ideea este că sunt prea multe piedici pentru ca voi doi să fiți împreună. Pe lângă acest lucru, aici cred că există destul de multe ritualuri care se fac și nu ar fi nimic de mirare dacă voi cumva simțiți că, nu știu, se poate întâmpla că voi ați cunoscut această persoană acum 10 ani, acum 15 ani, acum 20 de ani și nu reușiți să scăpați de gândul dinspre acea persoană respectivă. De ce nu? Și nu reușiți poate chiar nici să vă îndepărtați, da? Cumva este o relație care este destul de toxică, dar care continuă. De ce continuă această relație? Pentru că vi s-au făcut anumite lucruri încât să vă țină acolo pe loc. Aici, bineînțeles că voi trebuie să luați niște măsuri, să faceți niște sfaturi de protecție, de eliminare a energiilor negative și așa mai departe, pentru a putea reuși să scăpați din această strâmsoare, ca să zicem așa. Din punct de vedere al acțiunilor, văd că da, se oscilează destul de mult, dacă să rămâneți, dacă să nu rămâneți, ce să faceți, cum să faceți, această persoană e la fel, oscilează destul de mult, dacă să mai rămână în relația cu voi sau nu, pentru că sentimente pentru voi nu cred că are sentimente atât de profunde. Da, are sentimente pentru voi, dar nu sunt acele sentimente în care cu care să facă o familie. Da? Și atunci e cumva o situație din aceasta în care pe undeva persoana își dorește să rămână lângă voi, dar pe de altă parte nu. Iar această persoană, din punctul meu de vedere, indiferent că este căsătorit sau nu, că are o altă relație sau nu, nu vă vede pe voi, nu vă poate vedea decât doar ca o simplă amantă sau amant. Așa cum am spus și puțin mai devreme, nu vede posibilitatea ca voi doi să fiți căsătoriți, căsătorite. Este o persoană destul de crudă, este o persoană destul de rece, este o persoană destul de egoistă, este genul de persoană care e egoistă pentru interesele sale și pentru țelurile sale. Nu-l interesează sau nu interesează dacă calcă peste cadavre. De asta v-am și spus că aici mai mult alegerea este la voi decât la cealaltă persoană. Ideea este că aici voi aveți nevoie de foarte multă energie, să vă luați energia din ceva. De ce? Pentru că vă simțiți destul de epuizate de toată această situație. Pe lângă asta, văd că mai căutați confort. Da? Este normal și este firesc acest lucru, însă acest confort nu-l veți găsi lângă această persoană. Este posibil chiar să fie o persoană destul de geloasă, o persoană foarte posesivă și atunci să simțiți că nu aveți libertatea de mișcare. Se poate întâmpla chiar dacă mergeți până la piață sau să cumpărați o pâine, deja să fiți luate la întrebări. Unde ați stat, ce ați făcut, cu cine ați vorbit, ce ați vorbit și așa mai departe. Bineînțeles că în sinea voastră simțiți foarte multă furie și cumva această furie se tot adâncește și un pic de atenție aici că este posibil chiar la un moment, da, să fie un moment din ăla în care îți ia cineva mințile și să acționați într-un mod nu tocmai drăguț, care poate avea repercursiuni. Această persoană pot să spun că vă promite foarte multă pasiune, vă promite foarte multe sau poate chiar face anumite lucruri romantice, dar toate aceste lucruri romantice pe care această persoană le face doar pentru a vă ține pe voi
pe loc pentru a vă face pe voi să nu plecați. De ce? Pentru că știe ce vă place, cum vă place și atunci este una caldă, una rece. Dacă vede că vreți să-l părăsiți sau mai știu eu ce, vine și vai de mine, draga mea, iubita mea, nu știu ce, dar după revine din nou la vechile obiceiuri. Și bineînțeles că acest lucru vă perturbă destul de mult pentru că nu știți ce să mai credeți, nu știți ce să mai alegeți, nu știți ce să mai faceți. Dar cu credință în Dumnezeu veți, până la urmă, vi se va limpezi mintea, vi se vor limpezi gândurile și totul va merge într-o direcție bună. Hai să vedem ce spun și ce vor să vă spună și îngerii romantici. Mari schimbări fericite, deci clar aici vor urma niște schimbări care pentru voi vor fi fericite, iar această relație va deveni o istorie pentru voi de iubire, da? O poveste de iubire care a fost în trecut. Rămâne în trecut, nu cred că va mai reveni în prezent, pentru că posibil o parte dintre voi deja să fi scăpat de această persoană, altă parte urmează să scăpați de această persoană în perioada imediat următoare. Și vi se va arăta o nouă oportunitate. Această nouă oportunitate poate să fie vorba de o nouă persoană, o nouă relație, dar poate să fie vorba de cele care încă mai sunteți în relația cu această persoană la care v-ați gândit încă oportunitatea să fie că scăpați de persoana respectivă și dă ascultare intuiției tale. Da? Deci vedeți și îngerii romantici au anumite sfaturi pentru voi. Hai să vedem ce vor să ne mai spună cărțile. Vindecare prin sunet, deci nu știu dacă ați auzit de acele boluri tibetane, este bine să le căutați inclusiv pe YouTube pentru că le veți găsi și să ascultați acele boluri tibetane, da? Și veți vedea că se produce, da? Un anumit sunet care pentru voi este foarte benefic. Poate la început nu o să vi se pară, dar în timp, tot ascultând, o să vedeți că este cu totul și cu totul altceva. Este bine momentan să vă lăsați să fiți cât mai libere, adică să fiți ceva de genul, să treceți peste toate lucrurile așa cum curge și apa, să nu mai luați în seamă tot ce vedeți, tot ce auziți, iar bucuria voastră este în sânul familiei și de preferat este să vă întoarceți în sânul familiei cât mai repede cu putință, pentru că acolo găsiți voi liniștea sufletească. Când mă refer în sânul familiei, mă refer la părinți, frați, surori, acolo unde este cazul, sau cel puțin să vizitați locurile natale. De ce? Pentru că acolo vă veți găsi liniștea interioară cel mai bine și să faceți un plan al abundenței și, de ce nu, chiar și un jurnal în care să scrieți anumite trăiri ale voastre pe care din când în când să le mai citiți. Cam astea au fost informațiile și pentru voi cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!